Bună ziua, domnul Nicu, ce faceți? Bine. Păi, Te-a descântat de cunoștință. Te-a descântat de cunoștință? Cum adică? Nu mai repet, tu zici altceva. Cum vă numiți? Geagul Probaje. Geagul Probaje? Da. Păi, dar am înțeles că vă numiți Nicu. De unde acum Geagul? De unde sunteți? Pe lângă cimitir. Pe lângă cimitir? Da, da. Păi cum de pe lângă cimitir? Stați în cimitir sau cum? Nu stăm în cimitir, stăm a doua casă la domnul director Bebe, fiind director de cimitir și la acolo Silvic. Dumneavoastră ce funcție aveți acolo? Administrator. Administrator în cimitir? Da, da. Și ce faci? Consolidez sulițele și coloanele. De consînțământul meu, sau cum le spun. Numai atât? Nu numai atâta. Între timp mai duc și o sulița, dar nu prea mă lasă, îmi duc steagul. Ce salariu aveți acolo? Beneficiez de un salariu rambursat, cum să spun, din bugetul Statului. al bisericii și al lui Standa și al lui Tână. Ia uite. Dar unde vă uitați? Eu vă filmez și ce faceți acum? Mă uitam după Găurică în mașină. Domnul Nicu? Da, domnul. Am auzit. Ascultați-mă aici. Domnul Nicu, am auzit că v-ați cumpărat cea mai tare mașină. Ce mașină aveți? Castanie. Cum se numește? Nu. Nu, mă, ce a apărut aia americană. X5? Nu, aia americanilor. Cum, domne, nu știți ce marcă de mașină aveți? Rolls-Royce. Ați avut o sticlă în mână, ce conține? Bugatti. Nu-mi place Lamborghini sau de ăștia, cu ușa tavan nu-mi place. Ați avut o sticlă în mână, ce conținea? Fișat. De ce? Din la sursă, din fabrica de, ăla, cum se spune, mă, de ăsta energizicoaie. Da. Și la gât ce aveți? O tablă de smaralb. Ne spuneți nouă cum e vremea. Nu, mă. Cu institutele Nu mai faceți semințe pe aici, că mă bate coboșul. Nu mă întrebați ăștia. Câți ani aveți, domnul Nicu? 13 ani jumate. Cum numai 13 ani, că păreți mai bătrân? Nu, că mi-am pus barba asta falsă. Cum să pare așa că... De ce n-aveți dinți? Din cauza că am mușcat-o de cur pe taie. Domnule, v-am văzut la televizor. Care taia? Care taia? Al Torel Afgan. Care Torel Afgan? Nu știți pe taia cu o bucă lăsată și una ridicată și una picată din avion? Mămica, mama lui... Este iubita dumneavoastră? Raluca lui... Sapu. Sapu. Sapul Hoinea ăla, care făcea plăcinte pe vremea lui. Ia uzi. Ia cântă melodia lui. Telespectatorii vă roagă să cântați. V-am văzut la televizor. Ce anume ați dorit să rapsodia... Ce doriți dumneavoastră? Ogașul Torel. Cu Ogașul. Băi, dă-l amesimentul ăla, că am bani. Vă rog frumos, dar vă filmăm acum aici. Ce faceți? Ce să fac? Fac pe mine. Așa, ce mai doriți așa? V-am văzut la televizor. Ține-l către mine. Așa, așa. Hai, dă-i. Să mă vezi tu. Cântă melodia cu Torel Afgan. Băi, uite-te acolo să-l... Nu, mă, altfel, filmează ea. Hai, mă, pleacă. Ține-l, mă, așa, că filmează. Lasă-l dracu de filmat, ce te tot filmat? Da, acum te filmez. Acum, spune o întrebare. Bună ziua, doamna reporteră. Sunteți din comuna Tismana. Spuneți-ne și nouă vremea. Vremea este călduroasă, după cum se vede. Așa. Asta altceva? Ce vă interesează? Ce faci aici? Băi, dacă filmezi sau nu? Asta e fica la director de cimitir. Ah, fica lui domn director! Doamna director! Ce fac aici? Gata, hai. Să nu-i gata, nu-i. Hai mă, cântă Ia uite, deci ai 4 minute jumate.
Vino încoace, bagă film. Bună ziua! Vă prezint... Prietena ta. Asta ce zic? Soția ta. Viitoarea soție. Hai, mă, Răzvan. Logodnica. Balerina lui Fica. Ucigașa mistrilor de pe tăi. Ucigaș Maria sau ucigaș? Auzi, Maria și-a ucis mistria. Julie, scuze. Cum vă numiți? Auzi, Julie? Je m'appelle Mai Moafu spuneți-ne odată cum vă numiți. Băi, liniște. Râdeți, dar frumos, în pungă. Nu sunt pregătiți sau... Ne ascultă acasă. Da. Ne ascultă acasă. Sunt gata? Alternată. Hai, cântă melodia.